Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Știu că nu m-am postat de mult, dar am avut treabă. Și vreau să vă arăt că a venit update pe Brawl Stars. Și nu uitați de like și subscribe. Și haideți să începem. Acesta este așa apărut. Așa. După cum puteți vedea, mai de mult, nu acum, mi-a picat, stați așa. Mi-a picat, cred, da, mi-a picat Mr. P, Bell mi-a picat și Lu. Și na. Și așa, deci a apărut aici atâtea, adică așa, a apărut un nou game mode, adică juca și o să jucăm club, în clubul ăsta sunt eu, dacă vreți să intrați, mă găsiți aici, mi-am schimbat și numele Rareș, na, ce să mai vă arăt, Brawl Pass-ul care o să vină, ăsta care o să vină acum, o să fac, când o să fac Tier 62, o să-l cumpăr. Deci o să filmez atunci, click când cumpăr Brawl Pass-ul. Așa, mi-a apărut aici niște quest-uri. Am 83 de gemuri, cum puteți vedea. Așa. Da. Vreau să mai... Mamă, cum e skin-ul ăsta, de șmecher. Sau ăsta. Dar stați așa că... Așa s-a terminat și Power League-ul, deci ce șansă avem la legendară? Oho, mai mi-a crescut. Așa că, na, vă arăt cum e game mode-ul. O să joc un... stați așa. Așa. Ce să joc eu? O să joc un Bell. Nu Bell. Joc și un B. Haideți. Să vedem dacă putem să facem un win. Uite, apare aici așa simplu, dacă eu îl omor pe ăsta, îmi dă un trofeu, știți? Știți? Și dacă îmi iau bătaie de câte ori îmi iau bătaie, putea pa! Nu te cred. Acum câte trofee îmi dă? Minus 3. Nu mai bună Bell. B. Ce să joc eu, ce să joc? Joc un Tara. Nu mi-a luat gadget cum trebuie, da? Haide să încep. Ba nu-i bun gadgetul ăsta. Easy. Îl bag pe ăsta. Dă-i, bă! Țac! L-am amărât. Vezi cu cât omor mai mult, cu atâta trofee îmi dă. Știi? Spinul ăsta e animat. Și ăsta e animat. Ia am bărăt. Nu fac.
What? A murit. Nu-i bai. Așa că am omorât, la bătaie mi-a scos un trofeu și plus un trofeu că am omorât, știți? Cam așa funcționează și... Na. A venit Power League, mi-a dat 2500 de astea mov și am dat 245 și am luat 2 megaboxuri, cam nimic. Dar poate, da. Deși în 3 zile vine broadcast. O să facem de quest-uri și na. O să mai filmez un videoclip cu Free Fire și cu Minecraft. Și nu uitați de like și subscribe să mai facem episoade cu Brawl Stars.